Bună, sunt Măle Pălănea și astăzi mi-am cumpărat un nou LPS și nu filmez cu niciun ponei. Nou LPS, da. Este acesta, l-am desfăcut că l-am de câteva zile. Adică, da, că am mai făcut aceeași chestie, numai că nu mi s-a încărcat și, da, care este de la o nouă serie. De la seria asta. Abia n-am cum să citești de aici. Stați să vi-l arăt. Este ăsta. Este Tessa Terrier. Și stați să vă arăt ce place la el. Are pe spate chestia asta mov. Ups. Și din pachet a venit cu asta. Care habar n-am cum este cu căpușul. A, da, uite. Așa. Și asta. Da, știu, animalul ăsta e foarte ciudat. Și asta. Pe atenționează că le dau. Și am mai venit cu ceva. A, da, uite-l aici. Asta cu o aplicație că pot scana asta și să intre în joc, da. Și fluturașul ăsta, sau cum să-i zic, este diferit de celelalte. Adică celelalte arată așa. Da. Și pe spate cuseturile sunt aici. Și da. Sper că v-a plăcut. Și a venit cu stați să vă arăt. Da. Are un os. Și osul este ăsta. Stați să vi-l arăt la geam. Uitați osul. Așa, da. Și mulțumesc că ați urmărit asta. Review-ul ăsta cu telescopul ăsta. Și am adus și ăsta în care să pun trofeul, ca să nu pierd. Și mulțumesc că ați urmărit. Nu vorbesc cu animalul. Nu mai am niciun ponei, că acum nu mai am niciun ponei preferat. Da, bine, vă mulțumesc că ați urmărit. Și scuzați-mă că n-am mai postat. Da. Deci, la revedere, cică la mine. Pa!